Bună seara! Bună seara! Sunt Gabriel Chicereanu și începând din această seară, în seara de marți, a lunii septembrie, vom fi împreună la ediția Study for Career. Este o emisiune făcută în parteneriat cu Radio FXNet, o emisiune care a plecat la drum de la un proiect pe care l-am demarat în urmă cu un an și jumătate vis-a-vis de mersul ca voluntar prin școli și licee. Este o emisiune în care ne dorim să aducem valoare în viața tinerilor. Este o emisiune în care să învățăm din experiența celor care participă ca invitați în cadrul întâlnirilor noastre. Este o emisiune care să aducă valoare în viața profesională a fiecăruia. Pentru ediția de astăzi mi-am permis să o invit de la prima reprezentație pe o doamnă care o cunosc de câțiva ani de zile. Iar astăzi, studiindu-i un pic experiența, am găsit următoarele aspecte. Este absolventă a Facultății de Finanțe Băș din cadrul ASE și s-a specializat în jurnalismul financiar, bancar și macroeconomic, după ce a urmat stagii de pregătire la agenția de presă Reuters, ca bursier al Fundației Reuters, la Freedom House Foundation și la Institutul de Studii Economice al Băncii Mondiale din Viena. Și-a început cariera de jurnalist la quotidianul România Liberă, unde a conceput și a coordonat suplimentele financiar-bancar și de asigurare ziarului, după care a preluat conducerea direcției de comunicare CEC timp de 2 ani de zile. A urmat săptămânalul de business, unde a lucrat Money Express, Realitatea, Cațavencu, unde s-a ocupat în principal tot de zona financiar-bancară și macroeconomie și de asemenea de secțiunea de antreprenoriat. Până în anul 2012 a fost senior editor și proiect manager al publicației de Business Forbes România, a coordonat secțiunile de investiții, Outfront și antreprenori, suplimentele de investiții, pensii și asigurări, precum și tot Forbes 500 miliardar, catalogul cel mai bogați oameni din România. Doamnelor, domnișoarelor, domnilor, în această seară, alături de mine, este buna mea prietenă Mihaela Pântea. Bună seara tuturor și mulțumesc, Gabi, încă o dată pentru onoarea de a inaugura această serie de emisiuni, căreia îi doresc mare succes. Mulțumim. Mihaela, prima mea întrebare, știu că de 2 ani de zile ai început acest drum al antreprenoriatului. Ce te-a determinat să alegi această meserie, această cale, această direcție de antreprenoriat? Da, uite, chiar întâmplător, peste o lună s-ar cam face exact 2 ani de când am ales această cale în urma unor întâmplări din presa românească, inclusiv din trustul la care lucrasem în ultimii 4 ani, Adevărul Holding. Întâmplări care i-au determinat, de altfel, pe foarte mulți jurnaliști să aleagă calea independenței, o independență fie sub forma freelanceriatului, fie sub forma propriilor mici organizații sau grupuri de presă. Cred că pentru mine acum 2 ani venise vremea acestei căi a antreprenoriatului în publishing, pentru că mi-era foarte clar că lucrurile se vor întâmpla tot în această zonă, chiar dacă, cum ai spus, am absolvit facultatea de finanțe din cadrul ASE. Sigur că după ce nu ai profesat 20 de ani, nu îți poți propune o carieră sau un pas în sistemul, să zicem, pentru care te-ai pregătit, ci tot în ceea ce ai lucrat. Asta apropo de cariere, cum se întâmplă lucrurile, în ce te pregătești și unde ajungi să lucrezi. Dar sigur că ele au avut o mare legătură. Am început ca jurnalist, bine, am lucrat un pic și ca economist, dar apoi ca jurnalist strict în domeniul economic, financiar, bancar, exact în ceea ce mă pregătisem, pentru că chiar la vremea aceea nu existau oameni specializați, pregătiți, care să înțeleagă fenomenele care tocmai se petreceau în anii 90 și înainte de anii 2000.
Am ales deci această cale pentru că, pe de o parte, mișcările din media, din jurnalism, din acest domeniu au fost destul de intense acum 2 ani. Pare că apele s-au mai liniștit la ora asta, dar acum 2 ani erau deja sfârșitul unei perioade de alți câțiva ani prin care de restructurări ale trusturilor de presă online-ul, de fapt, că tot suntem la un post de radio online, a bulversat și a determinat o mulțime de mișcări în media clasică. Așa este. În print. Au apărut foarte multe alte căi de comunicare, de exprimare, de a face jurnalism până la urmă. Nu numai cel clasic print, aproape că la ora asta despre printul despre care se spunea acum câțiva ani că da, s-ar putea să dispară, astăzi vedem că e chiar pe cale de dispariție. Și, prin urmare, toate trusturile media trecuseră până acum 2 ani prin foarte, foarte mari schimbări. Ceea ce s-a întâmplat și la Adevărul și cu Forbes a continuat într-o altă formulă și atunci am considerat că a venit momentul să mă implic în proiecte personale. Am înțeles. Îți mulțumesc pentru răspunsul tău. Dragi ascultători, dragi privitori, pentru a adresa întrebări invitatei noastre puteți să folosiți mesageria WhatsApp sau Viber-ul la telefon 0741 797040 sau să ne lăsați întrebările noastre pe Facebook, pe pagina Radio FXNet. Mihaela, revenind la tine, nu dintotdeauna ai fost antreprenor, doar de 2 ani de zile. În opinia mea, încă din copilărie avem anumite vise pe care ni le dorim să se îndeplinească. Dacă ar fi să te gândești la tine în copilărie, îți mai aduce aminte ce-ți doreai atunci să devii sau să te faci când o să fii mare? Categoric și lucrurile s-au întâmplat cumva în felul ăla și există o continuitate în timp, cumva. În primul rând că am fost foarte atrasă întotdeauna, să spunem, de literatură și partea umanistă a tot ceea ce a însemnat școală. De altfel, eu am urmat un prestigios liceu de filologie istorie din București. Pașii m-au dus cumva forțat către Academia de Studii Economice. Și asta numai pentru că în anul în care terminam eu liceul nu se dădea examen la universitate, la secțiunea de limbă chineză. Eu am făcut limba chineză 10 ani plus vreo 2 ani în facultate la universitate, că așa am vrut să și continui. Deci când eram mică eu vreau să mă fac profesoară. Asta a fost... Asta era răspunsul pe care îl dădeam eu când mă întrebau adulții ce vreau să devin. De altfel și în clasă am fost până în clasa 8-a comandant de clasă, de detașament, mai știu cum, la blocul unde stăteam și pe strada pe care am copilărit. Eu eram învățătoarea și întotdeauna copiii de pe stradă erau elevii mei și așa mai departe. Lucrurile s-au legat, zic de ce. Sigur, n-am devenit profesoară, dar am ajuns să predau cursuri de jurnalism la un moment dat, în urma a ceea ce am dobândit la Londra în cadrul bursei. Am ajuns să pregătesc și eu într-o anumită perioadă jurnaliști la rândul meu. Iar acum aș putea spune că nu o fac în mod organizat sau oficializat, ci pur și simplu atunci când am ocazia și tinerii jurnaliști mă știu, pur și simplu cu mare drag îi îndrum și le povestesc reguli. La Forbes, de exemplu, când am înființat revista, când a fost inaugurat revista, de asemenea am făcut traininguri întregi cu echipa din postura de senior editor. Deci, cumva, lucrurile s-au dus tot acolo. Sigur, repet, nu am devenit profesoară, dar
această dorință a mea de mică de a învăța pe alții pe parcursul timpului, prin natura meseriei, mi-am putut-o exercita. Documentându-mă asupra activității tale, am aflat că primul tău loc de muncă a fost la România Liberă, exact la 20 și ceva de ani. Cum a fost ca tânăr, la 20, 22, 24 după de terminarea ani, facultății, exact, să lucrezi la un cotidian cu așa renume? A fost un concurs de împrejurări foarte interesant, pentru că eu acolo am ajuns ca economist, nu ca jurnalist, în anul 1990, spre sfârșitul anului, început de 91, când ziarul România Liberă se privatiza, să spunem, era în curs de, se desprinsese din fosta editură Scânteia și șeful ziarului sau șefii ziarului de atunci, prestigioși jurnaliști de altfel, Petre Mihai Băcanu, Mihai Creangă, Anton Uncu, un trio bine cunoscut în jurnalismul românesc, desprindeau ziarul și constituiau entitatea în sine. Nici nu exista legislație pe vremea aia ca să constituie o companie comercială privată. Dânsii au făcut-o și, sub îndrumarea avocaților, s-a constituit, de fapt, cred că a fost primul cotidian românesc privatizat. Eu am ajuns ca economist acolo prin recomandările unor oameni, exact în cadrul departamentului economic care se constituia atunci. Ca societate trebuiau constituite toate departamentele normale ca să funcționeze societatea în sine. După care, având această înclinație spre scris, spre literatură, deci eu venind totuși după un liceu de filologie și în care am trebuit pe parcursul liceului să facem toate aceste lucruri, am început să scriu. Și am început să scriu nu despre, literar sau literatură sau cultură sau așa, ci despre economie și finanțe și bănci, adică exact în domeniul în care mă pregătisem în facultate. În timpul ăla lucrând ca economist. În 1993 am făcut pasul firesc către departamentul economic al ziarului, pentru că chiar se simțea nevoia unor forțe tinere acolo și înțelegerii fenomenelor care tocmai se întâmplau în România la ora aia. Deci cam așa am început eu jurnalismul. Sigur că a fost o bună bucată, dacă mi-am amintesc bine, cam un an de zile, în care pur și simplu am fost ținută în paralel ca economist și ca jurnalist, pentru că a trebuit să demonstrez că pot scrie și înțeleg și neavând o școală de jurnalism, și pur și simplu furând meserie de la jurnaliștii în vârstă. Iar domnul Anton Uncu, despre care mi-am amintesc cu mare plăcere, m-a încurajat, în același timp însă fiind foarte drastic și ținându-mă până când s-a convins că într-adevăr pot să scriu foarte bine despre fenomenul economic, și atunci am trecut cu arme și bagaje în departamentul economic al ziarului, din departamentul economic al societății. Am înțeles. Ai fost motivată prin abilitățile, competențele pe care tu ți le-ai dezvoltat atât în liceu cât și în facultate să treci către ceea ce te-a pasionat și către ceea ce știai cel mai bine. Către a scrie și către a comunica către ceilalți ceva. Aceste ceva-uri fiind de fapt informații economice, a traduce informațiile economice către publicul larg. Vreau să-mi motivez și ascultătorii de la această primă ediție și vă spun că aștept în continuare întrebările noastre pentru Mihaela pe WhatsApp și Viber la 0741 797040 și cine va trimite prima întrebare va câștiga din partea mea o carte care se intitulează Viața mea la început de afaceri. Mihaela, revenind, după România Liberă a urmat 2 ani la Czech Bank. Ce te-a determinat să treci de la România Liberă către un alt brand important de pe piața românească, dar de data aceasta fiind o instituție de cu totul altă factură și alt obiect de activitate?
Deși pare că nu au legătură cele două, totuși pregătirea mea în finanțe, bănci și faptul că am scris foarte mult, de fapt în majoritatea timpului despre în zona financiar-bancară, la un moment dat, sigur că în anul 2004 aveam deja peste 10 ani de muncă la România Liberă, ani în care extraordinar de frumoși, extraordinar de buni, în care pur și simplu m-am format ca om, ca jurnalist. Au fost ani în care am călătorit foarte mult, în care am învățat foarte mult, am urmat toate cursurile care apar în CV-ul meu, cursuri de jurnalism în afara țării, se organizau foarte multe atunci, mai ales pentru jurnaliștii din Est. Și deja ajunsesem la o maturitate și probabil, uitându-mă în urmă, în 2004 nu cred că exista termenul ăsta, cred că ajunsesem la limita superioară a competențelor mele, adică era cam tot ceea ce puteam eu face pe segmentul meu în cadrul ziarului. Sigur, peste mine era structura de conducere a unui ziar normală, în care nu mi-am dorit niciodată neapărat să ajung, pentru că poziția mea în ziar era suficient de... îmi conferea suficientă independență să-mi aleg și să-mi construiesc produsele pe care le-am realizat la ziar, așa încât libertatea de mișcare era mai importantă decât o funcție, să spunem, în conducerea ziarului. Nici nu m-am gândit vreodată la asta și nici nu am fost vreodată în cărți pentru așa ceva. Prin urmare, în 2004 am decis, iarăși, a fost de fapt primul punct, de atunci încoace încă vreo două, în care am decis că este cazul să îmi folosesc în alt fel sau în altă parte, altcumva, tot ceea ce acumulasem în 13-14 ani. Și a apărut o propunere, pur și simplu. De fapt, la momentul acela au fost două. Am avut de ales. Am ales ce mi s-a părut mai ofertant din mai multe puncte de vedere față de propunerea concurentă, să spunem. Tot a unei bănci, însă a unei bănci străine, mai mică la ora aceea. Istoria de după a demonstrat că banca aceea, printr-o succesiune de fuziuni, acum este unul din cele mai mari grupuri din România, a evoluat altfel decât CEC-ul. La CEC m-a convins faptul că trebuia să construiesc de la zero. De fapt, este un punct, un fir roșu al carierei mele, să spunem, sau al anilor de muncă. Această construcție de la zero, începerea de la zero a unor proiecte. Și România Liberă a fost un proiect de la zero. Am intrat în ziar exact când acesta se privatiza. Și am început jurnalism din ăla pur în anii 90, când se schimbau generațiile în jurnalism, de fapt. La CEC, de asemenea, în 2005, banca era restructurată profund, pregătită pentru privatizare. O privatizare care nu s-a mai întâmplat, dar acolo se construiau de la zero toate departamentele, inclusiv departamentul de comunicare, pe care l-am condus 2 ani. L-am structurat, organizat, condus. După ce a urmat un alt proiect de la zero, revista de afaceri Money Express din Trustul Realitatea Cațavencu, după Money Express am urmat un alt proiect de la zero, revista Force în România. Deci este un fir roșu al anilor mei de muncă, pasiunea și știința și dorința de a face lucruri de la zero, de a le construi, de a le aduce împreună cu echipele în care am lucrat, bineînțeles, de a le aduce la un anumit punct. Probabil că în momentul culminant am considerat că pot face și mai bine și mai întotdeauna a fost mai bine, mai sus, mai sus. Numai că lucrurile după 2004 s-au întâmplat mai cu repeziciune decât se întâmplau înainte. Adică la România Liberă am stat 14 ani, după care tot ce am făcut a durat mult mai puțin. Ca o dovadă că timpul s-a contractat și lucrurile se întâmplă mai repede, mai intens și probabil mai bine. Așa este și este o remarcă foarte bună a ta că, într-adevăr, sunt foarte mulți tineri care își schimbă locurile de muncă destul de repede. Și la tine, după 2 ani de CEC, a urmat după aceea Money Express, unde ai stat și acolo aproximativ 2 ani de zile.
Ce poți să ne spui despre experiența de la acest loc de muncă, Money Express? Cum te-ai încadrat în echipă? Ai revenit din nou în partea de presă, da. Și acolo se construiau lucruri de la zero. Trustul Realitatea Cațavencu abia se forma, fuzionase realitatea cu Cațavencu. Erau proiecte extraordinar de generoase și de frumoase, pe lângă era un trust care arăta într-adevăr, noi am studiat atunci modelele de business media din afară și mi-amintesc că într-un training din trust ne s-a dat ca exemplul trustul în cadrul căruia este diarul El País în Spania, trusturi care se dezvoltau integrat, rotund, în care existau cotidiane, reviste de afaceri, reviste glossy, posturi TV, posturi radio, online-ul care începea deja, deci la anul 2007 era foarte în dezvoltare. Așa, și se rafina deja. Și Realitatea Cațavencu a fost un asemenea exemplu de succes. Nu numai cei care au lucrat în trust sau în mediul jurnalistic pur și simplu, ci și publicul larg trebuie să-și amintească de o serie de produse de mare succes ale trustului, cu un post de televiziune de business și așa mai departe. Lucrurile făceau sens pur și simplu în acea construcție, iar o revistă de business săptămânală a fost o mare provocare. Ea chiar a fost deosebită și echipa a fost deosebită. Au fost 2 ani extraordinar de frumoși, în care s-au construit și am scris atât de frumos și și altfel, cumva altfel decât se scria. De altfel nu exista o mare concurență nici pe segmentul ăla. Am înțeles. Și a venit momentul de după Money Express, Forbes România. Ce te-a motivat să faci acest pas? La Forbes lucrurile au fost simple. Eram la Money Express, unde chiar mă pregăteam de un proiect nou, inițiasem și acolo o altă serie o pasiune a mea, transpuneam o pasiune a mea de care mă ocup acum și acum. Evenimente de afaceri, tocmai construiam, plănuiam așa, când a venit propunerea de la Forbes, la Adevărul Holding, de altfel în toamna anului 2008 fusese semnat contractul pentru franciza Forbes și am fost printre jurnaliștii solicitați să fac parte din echipa care a lucrat la lansarea revistei, după care, bineînțeles, am și rămas. A fost simplu, de ce? Pentru că pentru cunoscători, vorbesc de oameni de afaceri, nu numai pentru jurnaliștii de profil economic, să spunem, Forbes este un brand, era și rămâne un brand cunoscut. Și faptul că Adevărul Holding, respectiv Dinu Patriciu, că tocmai asistam la dispariția dânsului, faptul că a semnat cu Forbes SUA preluarea francizei, sigur că nu au trebuit foarte multe argumente omului, persoanei care m-a solicitat, fostul redactor șef al revistei, Adriana Halpert. Îmi doream, orice jurnalist de business, cred eu că își dorește, și nu numai de business, să fie parte dintr-un brand. Ori un brand recunoscut la scară mondială. E adevărat că în România nu era atât de cunoscut, mă amuză foarte tare când îmi amintesc că chiar oameni de afaceri pronunțau Forbes și foarte multă vreme a rămas așa, dar până la urmă brandul s-a impus. Și sigur că nu puteai eu cel puțin n-am putut refuza și chiar mi-am dorit. Și a fost o școală. A fost o școală și a fost un produs extraordinar de bun. În toată această experiență a ta în media, ai putea să ne dai un exemplu
tinerii care ne ascultă în acest moment le-ar putea lua drept de exemplu a unei afaceri de succes în care un tânăr a început-o de la zero și în câțiva ani de zile a reușit să o crească? Te referi poate la antreprenori despre care am scris sau despre care mi-amintesc? Antreprenori de care ți amintesc sau despre care ai scris? În România nu cred că mi-amintesc acum foarte repede așa un asemenea exemplu, deși mai ales la Forbes am scris despre foarte, foarte multe afaceri. Poate pe măsură ce discutăm o să-mi amintesc și un nume. Îmi vine acum în minte un nume, dar din păcate este un nume care duce la adică este asociat cu un succes și un eșec în același timp al afacerii. Poate mi-amintesc și de unul de succes până la capăt. Ce vreau să spun este altceva. Asta apropo de eșec. Faptul că la noi nu prea se vorbește despre eșec și aș încuraja pe tineri să afle, deci pe de o parte pe jurnaliști să insiste să scrie despre eșecuri în afaceri și pe de altă parte pe tineri să studieze eșecurile în afaceri. Este o lecție și foarte mult am învățat de la editorii Forbes și de la stilul de a scrie. Este o lecție de la americani. Americanii analizează foarte tare eșecul, pentru că din eșec consideră ei că se poate învăța mult mai mult decât dintr-un succes. Succesul este și personalizat cumva. Vine într-un context, vine pe formația ta, pe proiecțiile tale. Eșecul s-ar putea să vină și din cauza ta, și din cauza exteriorului, și din cauza unor factori independenți de voința ta, cum se spune. Și atunci lecțiile cred că sunt mai importante din eșecuri. Nu vine în minte afaceri ale unor tineri pentru că cred că sunt destul de puține afaceri mari construite exclusiv de tineri pe puterile lor. Înțeles. Istoria antreprenoriatului românesc, pe de altă parte, este destul de scurtă ca să putem, probabil că există, posibil să nu le știu eu, să ne putem aminti și să putem exemplifica cu o afacere construită de la zero, crescută de un tânăr. Antreprenorii români de-abia acum trec la a doua generație, de-abia acum pregătesc a doua generație, iar noile business-uri născute în ultimii ani țin foarte mult de IT, țin foarte mult de online, țin foarte mult de afaceri conexe cu cele mari, în care oricât am vrea, anvergura nu este aceeași. În prima parte a emisiunii am făcut un scurt istoric al activității tale. Către partea a doua le spun din nou ascultătorilor să trimită mesaje pe WhatsApp sau Viber la 0741 79 7040. Am aici un premiu pe care să-l ofer acestora. Este cartea Viața mea de început în afaceri. Este o carte pe care o recomand tuturor care vor să-și înceapă un business, care vor să-și înceapă o activitate pe antreprenoriat. Mihaela, dacă ar fi să te gândești la istoricul activității tale profesionale și ar fi să privești în urmă, au fost momente când te-ai gândit că ai făcut anumite sacrificii pentru această profesie? Nu le-aș spune sacrificii, pentru că aș spune mult. Profesia de jurnalist în sine este o profesie care implică o anumită dezordine în viață, pe care ți-o asumi și pe care, de fapt, tu, cel care o faci, nici nu o privești ca pe o dezordine, să spunem, pentru că îți place ceea ce faci. Și jurnalismul nu este o profesie care se face de la 8 la 4 cu pauză de prânz. Sigur că acum datele sunt un pic schimbate. Într-adevăr, în acest context al online-ului care practic a acaparat, să spunem, și domină presa,
Trusturile de presă practic s-au transformat în ceea ce se spunea acum câțiva ani, anume fabrici de conținut. Adică oamenii chiar se duc acolo, se așează la birou, deschid internetul și încep să proceseze informații, analize, să scrie știri, să deci cumva ca la un serviciu. Ca la un serviciu obișnuit, unde te duci cu ore clare de stat și lucruri clare de făcut. Sigur că mai există încă jurnalismul de teren, în mod special în jurnalismul radio, în jurnalismul TV, într-o oarecare măsură și pe online și print, dar foarte puțin față de ce. Cu toate astea, repet, jurnalismul nu este o profesiune așezată, oricât ai vrea. Iar în anii în care, să spunem acum 10 ani, lucrurile erau chiar clasic dezordonate, să spun, în sensul că nu aveam program, la orice oră trebuia să fii, făceam mult teren neexistând internetul foarte dezvoltat, vorbesc de începuturile în anii 95-2000, chiar după apariția internetului s-a practicat multă vreme, adică întâlnirile face-to-face, interviurile și mai departe. Ei, lucrurile astea se întâmplau atunci când putea intervievatul sau, nu știu, conferințele de presă, întâlnirea, seminariile, conferințele au loc seara, dimineața, 2 zile la rând și așa mai departe. Deci este o profesiune, așa mi-a plăcut mie să-i spun, dezordonată, în care nu ai program, cu avantajele și dezavantajele ei. Despre sacrificii reale, noi în România, ca jurnaliști, nu putem vorbi. Noi nu avem, desigur, sunt niște excepții minunate care confirmă regula, dar nu am avut oameni trimiși pe front de război sau în zone fierbinți ale lumii sau la mari evenimente economice și financiare și politice ale lumii în care să lipsești de acasă, să stea familia cu, repet, cu niște excepții. Deci, jurnalistul obișnuit, așa, are o viață dezordonată în România și atât. Nu cred că poate vorbi cineva despre sacrificii, mai ales în condițiile în care îți place ceea ce faci. Este un preț pe care îl plătești, dar cred că este comun oricărei alte meserii, în sensul că atunci când eram în vârful, să spunem, activității jurnalistice de teren, fetița mea, care între timp a împlinit 19 ani, era mică. Mulțumesc. Sigur că mi-aș fi dorit să stau mai mult cu ea sau, știu, resimți toate lucrurile astea, chiar cu familia sau nu aveam neapărat sâmbete, duminici, dar eram de serviciu la ziar, repet, cine lucrează sau a lucrat știe despre ce vorbesc, se făceau de seriu, trebuia să supervizez ziarul, făceam prin rotație, se întâmpla să fie sâmbătă sau duminică, asta era. Dar partea frumoasă a meseriei compensează din plin toate aceste mici dezavantaje, să spunem. Am înțeles. Și în partea cealaltă a satisfacțiilor pe care ți le oferă această meserie de jurnalism, ție ce ți-a adus? Păi, în primul rând, recunoașterea din partea comunității, să spunem, din partea cititorilor, din partea oamenilor cu care lucrezi, peste ani, indiferent la ce publicație sau pentru ce trus de presă am lucrat, oamenii pe care i-am intervievat și despre care am scris, având încredere că ceea ce scriu și și conversația cu mine este una de calitate, m-au urmat, adică au răspuns întotdeauna solicitările mele și asta este un semn că ești apreciat. Deci aprecierea celor din jur este cea mai... pentru un jurnalist să fii citit, să nu fii refuzat atunci când soliciți ceva, pentru că ai în cap un subiect și când îți propui un subiect și îți faci un plan de articol și de a scrie, ai în minte foarte clar și oamenii și omul pe care vrei să-l aduci în prim plan și este important ca omul ăla să vrea, că te cunoaște, că nu te cunoaște, iarăși. Cam astea sunt satisfacțiile. În timp s-au inventat și premii în jurnalism și
recunoașteri de tot felul din partea tot felul de organizații, nu știu, am avut și eu câteva, n-aș pune foarte mare preț pe treburile astea, dar există, iată, și această formă de recunoaștere. Dar cred eu că cel mai important este să fii citit, să ai feedback-uri bune din partea cititorilor. Acum online-ul, sigur că îți dă mult mai mult posibilitatea, comparativ cu vremurile în care nu era, ca cititorii să-și exprime direct opinia față de un articol, față de ceea ce ai scris și a oamenilor despre care scrii. Și că cu foarte, foarte mulți dintre ei am rămas în relații și s-au cultivat relații de prietenie și pur și simplu o legătură rămasă peste timp. Și pentru că tot vorbim de impresii și de feedback din partea voastră, dragi ascultători, dragi privitori, așteptăm pe WhatsApp, Viber și Facebook impresiile și sugestiile voastre, atât în acest moment cât și la edițiile viitoare, pe telefonul 0741 797040, așteptăm sugestiile voastre. Mihaela, dacă ar fi să îmi spui un moment, care a fost cel mai fericit moment din activitatea ta profesională? M-ai luat prin surprindere, nu mi-ai spus dinainte. Nu mi-ai trimis dinainte întrebările. Așa cum unii dintre intervievații jurnaliștilor solicită să le trimiți întrebările înainte să pregătească. Unul dintre cele mai fericite momente, și cred că a fost cooptarea mea la Forbes. A fost un moment, adică în care chiar m-am simțit împlinită profesional, am realizat că un vârf al carierei jurnalistice este cooptarea în echipa unei publicații de notorietate mondială. Și ce-ți poți dori mai mult, repet. Apoi, tot ceea ce am realizat acolo, coordonând diverse produse editoriale ale revistei, apoi inițiând și coordonând evenimentele de afaceri ale revistei, fiecare dintre ele a însemnat un moment aparte. Nu știu dacă există cel mai fericit, n-aș pune la superlativ un singur moment, dar în orice caz ăsta a fost unul dintre ele. Și înainte de el aș mai spune și povestesc tinerilor în mod special, de câte ori am ocazia, în perioada 95-96, când am urmat bursa în jurnalism la Reuters, deci iarăși a fost un moment, o perioadă extraordinară. Practic veneam dintr-o țară care abia ieșise din comunism, eram de câțiva ani într-o presă liberă și scriam la bunul simț și relatam, dar bursa aceea la Londra m-a schimbat radical din foarte multe puncte de vedere, m-a format ca jurnalist, mi-am format un stil, am venit cu un stil imprimat clar de regulile Reuters, de aceea scrisul meu n-a fost niciodată foarte, să spunem așa, poetic, foarte îndulcit, a fost mai degrabă un stil de scris sec, obiectiv, rece, distant, foarte corect. La Forbes un pic am adăugat, fiindcă, repet, am crescut profesional cu regulile Forbes, dar bursa urmată la Londra a fost iarăși unul dintre momentele care au contribuit la transformarea mea și formarea mea ca jurnalist. Am înțeles. Îți mulțumesc, Mihaela, pentru răspunsurile până acum la aceste întrebări. O să mai urmeze și altele. Dragi ascultători, WhatsApp, Viber 0741 797040 sau Facebook, pagina Radio FXNet. Așteptăm opiniile și impresiile dumneavoastră. În toată această activitate pe care tu ai desfășurat-o, ai trecut mai mulți pași, prin mai multe companii de profile diverse. Ce sfat ai avea pentru tinerii din ziua de astăzi, cei care termină un liceu, care intră pe băncile facultății, ce sfat ai avea pentru ei din această perspectivă pe care tu ai avut-o, că ți-ai schimbat locuri de muncă mai multe sau domenii ale locurilor de muncă? Da, chiar mă gândeam la asta, că aș
sugera, aș face câteva sugestii pe care desigur nu am fost în stare să le fac fiicei mele, noi fiind în ultimul an în postura de părinți care au trebuit să se gândească, sau de fapt poate că nu trebuie să te gândești, nici nu știm, ce să-i spui copilului tău, cum să-l îndrumi, încotro să o ia și așa mai departe. Dar dincolo de asta, pentru că cred că tinerii de liceu sunt mai greu și poate prea devreme pentru ei să începi să vezi și să-i sfătuiești. Dincolo de asta, n-aș avea neapărat sfaturi sau știu eu, niște lecții de dat. Pur și simplu i-aș invita să prindă din zbor de la fiecare povestitor, cum am fost noi în seara asta, poate pe la televizor sau în alte emisiuni sau pe internet, să desprindă lecții pe care să le ia și să le pună într-un sertărel acolo și să le scoată atunci când au nevoie. Din povestea mea, ce aș desprinde eu? Faptul că trebuie să înveți tot timpul și eu și acum învăț să fac lucruri. Urmez, de exemplu, un curs de marketing online pentru că chiar cred că îmi trebuie, nu numai în ceea ce fac eu în evenimentele de afaceri, dar pur și simplu trebuie să fii în acord cu timpurile și să vezi ce se întâmplă. Deci trebuie tot timpul să te pregătești. În anii 90-2000, când eram eu de vârsta lor așa, nu existau cursuri online, trebuia să te duci la ele fizic și atunci am fost și am urmat o bursă, exista formula asta. Simțeam nevoia, trebuia, eram primitivi ca și presă la ora aia. Și am simțit nevoia natural, nu m-a trimis nimeni. Am aplicat singură la bursă, sigur că ei au avut grijă să înștiințeze mediul jurnalistic românesc și am aflat și am aplicat. Dar nu m-a trimis nimeni. Adică o altă lecție de aici este să nu se aștepte ca cineva și niciodată nu te așteaptă ca cineva să te trimită să faci ceva undeva cumva. Trebuie singur pe ceea ce simți, pe ceea ce îți place, pe ceea ce ești pregătit și vrei să te duci să te pregătești, să te formezi, să crești, să te dezvolți singur. Nu aștepta de la alții, nu aștepta de la părinți, nu aștepta de la profesori. Asta este ceea ce spun și fiicei mele. Până la urmă, fiecare are viața lui și o construiește în felul lui, după cum simte, și și-o îmbunătățește și o îmbogățește după cum simte. Oricât ți-ar spune cei din jur. Dacă nu simți că trebuie să faci așa, nici n-ai să faci. Așa că singur să-și caute calea de a se perfecta, de a-și îmbogăți experiența și cunoștințele. Și apoi mai este ceva ce văd acum mulți dintre oamenii care se ocupă de dezvoltare personală, apropo, și carieră și coaching și sfătuitori în carieră, spun, dom'le, uită-te după oportunități, uită-te, este foarte greu, adică ușor să spui lucrul ăsta, greu de făcut. Eu pledez pentru ușor altă idee și anume fixează-ți clar un obiectiv dintre pentru că sigur ai mai multe abilități, da? Ia-l pe cel pe care îl simți cel mai mult și cel mai aproape de tine, că poți să-l faci cel mai bine și dezvoltă-l pe ăla și propuneți un obiectiv pe ăla. Ce e în jur, adiacent, s-ar putea să-ți folosească, s-ar putea să nu pune în stand-by, dar mergi pe o cale. Și mergi cât se poate de mult. Dacă insiști, este mai probabil că vei avea un succes decât un eșec, cred eu, și dacă insiști și ai un eșec, și de acolo trebuie trasă o linie și la un moment dat ți-o asumi și schimbi macazul. Dar dacă nu ai un obiectiv clar și te împrăștii, nu cred că reușești foarte bine sau foarte repede.
Îți mulțumesc, ești în asentimentul meu total cu ceea ce ai spus în ultimile minute, pentru că, într-adevăr, așa recomandăm și noi ca și consultanți în carieră, tinerii să aibă în vedere, în primul rând, abilitățile, competențele lor și apoi dorința de a face ceva și este foarte important ca ei să fie cât mai implicați în diverse activități din care se pot educa. Mihaela, de 2 ani de zile ești pe cont propriu, ești în acest segment al antreprenorilor români. Cum este ca tu să-ți conduci afacerea și să nu mai fii angajata altcuiva pentru afacerea altcuiva? Este extraordinar de greu, aș spune, și n-aș sfătui pe nimeni să facă lucrul ăsta dacă nu are acea țintă și acea linie pe care și-a propus. Am intervievat pe parcursul carierei de la Forbes. Eu acum pregătesc și propria publicație online, desigur, fiindcă nu ies comunicarea, evenimentele, media, jurnalismul sunt legate, nu le poți desface una de alta. Pregătesc de lansare propria publicație online, care va fi o publicație de educație investițională, asta ca să îmbin utilul cu plăcutul, să spunem așa. Mă rog, un concept drăguț, zic eu, inedit pe piața online românească. Deci este foarte greu, revenind la întrebarea ta, și nu sfătuiesc, repet, dacă nu ai foarte clar în minte ce vrei să faci și unde vrei să te duci. Am avut, revenind la ideea anterioară, am avut prilejul în anii de Forbes și de Money Express dinainte să mă întâlnesc, să intervievez și să scriu despre antreprenori români, mici, mari, medii. Îmi pare rău că nu mi-amintesc, n-am un nume de tânăr antreprenor român, m-a întrebat și am rămas datoare și nu mi-amintesc. Într-o ediție viitoare. Da, am să mă documentez înainte. Ori sunt prea mulți și nu-mi vine așa, ori nu. M-am întâlnit cu antreprenori români din multe domenii și de toate calibrele, mici, mari și foarte mari, pentru că am coordonat topul miliardarilor români, topul Forbes, și m-am întâlnit de la numărul 1 până la mai jos, dar vorbim despre milionari în euro. Oameni cu povești de business extraordinare și aparte și da. Toți spun însă același lucru. Pentru a fi antreprenor trebuie să ai în genă ceva. Trebuie să ai în sânge și trebuie să simți și să simți că poți duce și să duci. Suntem diferiți unii de alții și unii suntem făcuți să fim angajați, alții suntem făcuți să fim antreprenori. Nu toată lumea poate fi antreprenor. Cum se spune, dacă nu ai nervii necesari, dacă nu ai voința, îți trebuie o voință și o tărie de caracter extraordinar de mare, pentru că obstacolele sunt foarte multe și foarte mari și trebuie să te lupți într-un mediu mai mult sau mai puțin prietenos. Acum suntem și în criză de câțiva ani, pare că nu se mai sfârșește, chiar dacă s-a sfârșit sau unele segmente dau semne de revigorare. Inerția generală a societății imprimă un negativism total în tot ceea ce se face și este cu atât mai greu să convingi că vii cu ceva aparte sau pur și simplu că tu poți oferi și altceva decât restul pieței și așa mai departe. Deci este o luptă continuă. N-aș da înapoi. Recunosc că m-a bătut gândul să mă întorc din drum, dar așa a fost pentru o secundă într-un ocean. Pentru că greutățile sunt atât de multe și de mari încât te bate gândul la un moment dat. Cine nu recunoaște lucrul ăsta este ipocrit. Dar îmi spun de fiecare dată că este un drum fără întoarcere, pentru că îmi place foarte mult, iar independența și libertatea pe care o ai ca antreprenor nu o regăsești în niciun job oricât de bine plătit sau cu atât mai puțin într-un job bine plătit. Pe de altă parte, mediul jurnalistic și de comunicare, de marketing, advertising și toată zona asta de media este atât de generos încât și într-o atât de mare schimbare încât este mai probabil că poate fi făcut și de independenți și de către independenți, freelancer și oameni ca mine,
care își pornesc propriile lor produse și le pun în piață în ideea de a se așeza cumva și de a face ceea ce le place, foarte bine alături de marile trusturi care lucrează la o altă scară. Și publicul trebuie să aibă din ambele părți informațiile și iar. Dar revenind la întrebarea ta, eu spun că este greu, nu aș sfătui pe nimeni, repet, să facă acest pas dacă nu este pregătit și în orice caz un tânăr la început de drum nu cred că nu i-aș indica. Adică trebuie să treci să înveți. Este o perioadă necesară de acumulări pe care nu le poți. Sigur, o scânteie și un capital de lucru și o echipă și o conjunctură îți pot da. Desigur, nu vorbesc despre, adică nu generalizăm așa chiar fără gândire. Îți pot da un start bun pe calea antreprenoriatului, nu neg. Dar altfel să-ți propui așa, să te trezești din asta și spui eu vreau să devin antreprenor și de mine nu mă mai duc la muncă și las că văd eu ce fac, îmi înființez o firmă și trebuie să fac eu ceva asta, cred că nu funcționează sau în orice caz nu funcționează pe termen lung. Am înțeles. Spuneai mai devreme că vrei să lansezi o revistă. Ai vrea să ne spui mai multe lucruri despre această revistă, cui se adresează, ce vrei să oferi prin ea? Este un produs media online la care lucrez, să spunem, să-l pun la punct și este pe final cam de un an de zile, mă rog, greutăți și depășirea a vreo 2 termene pe care mi le-am propus pentru a urca online au venit exact din zona în care îți spun, și financiare și de timing, pentru că în paralel am făcut și activitatea de evenimente de afaceri care solicită timp și resurse materiale. Prin urmare am amânat un pic, sper că în toamna asta totuși să urc online publicația. Este un proiect care vine pe fondul unei nevoi pe care am identificat-o în piață, apropo de cum să te gândești la ce să faci, ce linie să urmezi, să-ți propui un obiectiv, și anume educația investițională, zic eu, că lipsește în România. S-ar putea să fie o idee care s-ar desprinde și în societățile civilizate, dar că în orice caz se desprinde aproape natural în urma crizei financiare. Pentru că această criză financiară ne-a învățat că chiar dacă la un moment dat nevoile impun înclinarea balanței finanțelor personale către împrumutare mai degrabă decât spre economisire investiție, totuși trebuie să învățăm să echilibrăm lucrurile astea. Și asta a reieșit mai degrabă în urma crizei decât atunci când economia era pe val și eram tentați să cheltuim fără limită. Zic eu că vine pe fundalul acestei nevoi care se desprinde în contextul economic actual, pe de altă parte și a unei nevoi naturale de a civiliza societatea încă de pe băncile școlii, și cred că o educație, în adevăratul sens al cuvântului, al copiilor, liceenilor, studenților, în sensul de a privi orice ban cheltuit ca o investiție, poate să aducă un plus pe piața românească de publishing. Așa este, și mai am o singură întrebare pe care vreau să ți-o adresez. Dacă te întoarce înapoi la adolescență și la tinerețe, ți-ai alege din nou această profesie? Mai e greu să spun asta. E greu să spun pentru că este clar că formația mea, cum să spun, internă și familia din care am provenit ca istorica, preocupări ale lor și așa mai departe, era spre uman. Dar mi-e greu să spun că aș face tot jurnalism. E în mod sigur în zona comunicării și a științelor umaniste, asta este foarte clar. Și a scrisului, în orice caz.
Mihaela, îți mulțumesc pentru seara aceasta. Eu îți mulțumesc Ești pentru invitație. unul din oamenii pe care eu îi respect și apreciez de câțiva ani de zile de când te cunosc. Îți mulțumesc, mi-a făcut onoarea să fii prima mea invitată la emisiunea Study for Career. Dragi ascultători, dragi privitori, vă aștept marțea viitoare, tot de la ora 19. Vă aștept cu întrebări, cu sugestii pentru a îmbunătăți emisiunea, pentru a ști ce invitați sau ce domenii vă doriți să ascultați, să aflați mai multe pentru cariera voastră. Gabriel Ghicereanu sunt și ne revedem marțea viitoare. O seară excelentă vă doresc!